Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi vom vorbi despre cel mai puternic fungicid natural pe care îl putem utiliza în lupta cu mana. Atât cu mana tomatelor cât și cu mana cartofului, totodată cu rapănul și făinarea la pom și totodată un fungicid care are un spectru foarte larg de acțiune în toate bolile acestea provocate de fungi, mai ales că timpul a fost cum a fost, plouă foarte mult. Iar acest lucru va favoriza oarecum apariția atacului acestor fungi, în special a manei, pentru că aceasta este o boală care într-adevăr face ravagii în grădinile noastre. Chiar dacă am mai făcut un material acum un an despre acest fungicid, n-am dat foarte multe detalii. Mulți dintre dumneavoastră m-ați întrebat și cum a venit momentul ca eu să stropesc în grădină, pentru că eu nu am stropit până acum cu absolut nimic în grădină împotriva manei, am stropit doar cu diferite soluții bio de întărire a imunității plantelor. A venit momentul să prepar și acest fungicid și să stropesc și am zis de ce nu, pe mine nu mă doare gura, pot să repet oarecum anumite aspecte, dar azi voi detalia mai multe. Vă voi spune cum să-l preparați, cum să-l folosiți, ce anume îl face atât de special și cum acționează el în grădina noastră și mai ales cum îl puteți folosi în combinație cu alte produse bio, împotriva manei, insecticide bio și așa mai departe. Despre ce este vorba? Foarte simplu. Ați văzut că tocmai ce am băut din el. Da, este vorba despre lapte, îmi place foarte mult. Este un lapte luat de la o vecină. Este cel mai bun. Dar mulți dintre dumneavoastră m-ați întrebat dacă puteți folosi și alt lapte. Da, puteți folosi și laptele pasteurizat din magazine, dar vă sfătuiesc să-l folosiți pe cel cu un coeficient de grăsimi foarte mare, pentru că o să vedeți la finalul videoclipului de ce este bine să-l folosiți pe acela. Cum îl preparăm? Foarte simplu. Nu avem nevoie decât de 10 litri de apă și de 1 litru de lapte. Foarte ieftin, foarte eficient și țineți cont, este fungicidul natural, această soluție pe bază de lapte, care s-a demonstrat științific că este mult mai eficient decât un fungicid chimic de contact împotriva manei. Vă vine să credeți acest lucru? Multe persoane l-au testat, mulți prieteni de-al mei l-au testat și eu l-am testat și dumneavoastră îl puteți testa. Pe câteva plante într-un colț, stropiți cum stropiți dumneavoastră de obicei, iar celelalte plante folosiți stropirea cu soluția de lapte și veți observa rezultatele, iar după aceea, dacă vă convine, veți pune, bineînțeles, în practică ceea ce vă arăt eu. Așa cum am spus, este foarte ușor, 1 litru de lapte pentru 10 litri de apă. Exact cum fac și eu aici. Este foarte simplu. Amestecați bine și foarte important, stropiți cu această soluție doar în ziua în care o preparați, maxim a doua zi. După aceea va trebui să preparați o nouă soluție. Tot ce vă rămâne de făcut după aceea este să luați o pompă și vom mergem în grădină ca să vă arăt cum stropesc eu. Iar la finalul videoclipului, pentru că îl vom face foarte scurt, vă voi spune toate detaliile despre acest fungicid. Și încep cu substanțele active din lapte, ce anume ar influența combaterea fungilor. Este foarte simplu. Soluțiile bio în general se bazează pe acele substanțe naturale care au anumite proprietăți împotriva a ceva. În cazul nostru împotriva manei sunt ciuperci. Laptele are niște proprietăți extraordinare împotriva ciupercilor. De ce? Datorită lactoferozei. Proteinele din lapte sub acțiunile razelor solare, UV-urilor solare, dezvoltă niște compuși liberi de oxigen care atacă în general miceliul ciupercilor, împiedică apariția acestora. Iar lactoferoza din lapte are niște proprietăți antiseptice foarte puternice și totodată niște proprietăți antifungice care, odată ajunse pe plantă, vor împiedica apariția fungilor. Mai avem proteinele din lapte, care la fel, în urma fermentării, vor face minuni. Ele se vor depozita pe suprafața plantei și vor împiedica de asemenea apariția fungilor. Este foarte simplu de înțeles cum acționează el. Este o soluție bio care pur și simplu împiedică apariția fungilor. Cum
unora dintre noi nu le plac anumite mirosuri urâte, să spunem așa. Așa nu le plac nici ciupercilor acest compus din lapte. Este foarte simplu și eu vă sfătuiesc să îl folosiți pentru că este uimitor. Eu am rămas oarecum surprins când un bun prieten de-al meu mi-a dat această rețetă și nu am crezut că este atât de eficientă. Haideți să stropim puțin tomatele și după aceea vom reveni să mai discutăm despre acest fungicid. Când stropim cu această soluție, foarte simplu. Eu stropesc întotdeauna când lucrez în grădină, fie că sap, fie că pun araci, pari, cum le spun ei, pentru că aceasta este metoda prin care cultiv eu, atunci când copilesc sau atunci când fac orice intervenție în grădină. Imediat după ce am făcut aceste lucruri, vin și stropesc cu această soluție pe bază de lapte. Așa cum am spus, eu până acum n-am stropit deloc, dar simt că este momentul să încep să stropesc cu această soluție. Mai puteți stropi întotdeauna după ploi foarte puternici. Atunci când au existat niște ploi foarte puternice, a existat un șoc termic, adică este foarte cald afară, vine o ploaie torențială foarte puternică și după aceea dă soarele, ei bine, imediat dumneavoastră mergeți și stropiți, dar foarte mare atenție, stropiți seara sau dimineața, niciodată nu stropiți în cursul zilei. Cum stropiți? Îmbăiați toată planta, inclusiv florile, nu este nicio problemă, toată planta până la tulpină, oriunde. Căutați să acoperiți toată suprafața plantei cu această soluție pe bază de lapte, pentru că este foarte important acest aspect, ca nicio parte din plantă să nu rămână nestropită. Eu folosesc o pompă mai mică, am și pompe mai mari, am și atomizare, dar în momentul în care fac grădinării bio, îmi place pur și simplu să mă joc puțin, să fac lucrurile mai... nu-mi găsesc cuvintele acum, mai sensibil, așa, mai tacticos, pentru că de fapt de drept grădinăritul, în afară de faptul că ne asigură niște produse bio, niște produse naturale pe care le putem consuma și găsim gustul de altă dată, grădinăritul bio trebuie să fie o plăcere sufletului, o artă, un lucru care te încântă, pot să spun așa. Am avut ceva probleme cu piatra în zona noastră, sper să nu văd că câteva din tulpinile acestea ale roșilor au avut puțin de suferit, dar sper să nu fie o problemă foarte mare, iar pe viitor să nu mai avem parte de așa ceva. Și foarte important, în afară de cele expuse mai devreme, stropiți plantele și preventiv. Eu aplic o dată pe săptămână această soluție pe bază de lapte dacă condițiile mai devreme expuse nu se întrunesc, adică nu a fost o ploaie foarte puternică sau nu am executat lucrări în grădină. Pentru mine, o dată la 7 zile, cred că este suficient. Iar acum, dragilor, haideți să vorbim puțin despre aceste soluții bio, aceste fungicide, pentru că despre asta este vorba azi, în special soluția de lapte, pentru că aici am primit foarte multe întrebări și tocmai de aceea fac acest videoclip. Ce sunt aceste substanțe bio, de au ele aceste proprietăți? Așa cum am spus în cazul laptelui, v-am dat exemplu cum acționează el, dar foarte important, toate soluțiile bio pe care le aplicăm noi în grădină au niște particularități și anume ele nu se pupă, nu se îmbină, nu fac o legătură bună cu anumiți factori externi, cu anumiți patogeni. În general, la fungicidele bio, așa cum este și cazul laptelui, unde este prezentă această soluție, nu este prezentă ciupertka, pentru că indiferent de acțiunea ei, că lucrează la nivel molecular, că sparge peretele celulei ciupercii, că împiedică apariția micelului, că orice face ea acolo, prin prezența ei, ciuperca nu vine, sau cel puțin o ține la distanță. Și aș vrea să încep oarecum cu niște lucruri pe care m-ați întrebat foarte des. Este foarte important că atunci când folosim fungicide bio în grădina noastră, este să le folosim cu moderație sau într-un anume fel. Spre exemplu, dacă mergeți pe lapte, folosiți numai laptele. Nu mai dați bicarbonat, nu mai aplicați cine știe ce macerate, foliar vorbind, și așa mai departe. Mergeți pe lapte tot sezonul. Cine știe cum, vreodată, după vreo ploaie foarte acidă, folosiți puțin bicarbonatul de sodiu. Nu, folosiți o singură substanță, pentru că aici este foarte important. Mulți oameni au tendința, din dorința de a proteja planta și a face un lucru cât mai bun în grădină, să aplice substanță după substanță. Azi îi dau cu lapte, mâine îi dau cu bicarbonat, poi mâine îi dau cu macerat, poi mâine nu știu ce fac. Și acest lucru, din punctul meu de vedere, este unul greșit. Sau cel puțin eu nu procedez așa și mie mi-a mers bine. Vă sfătuiesc și pe dumneavoastră să încercați să vedeți cum puteți dezvolta aceste tehnici.
Așa cum am spus, laptele este un fungicid bio cu niște particularități foarte puternice și a fost demonstrat științific acest lucru că este mai util decât un fungicid de contact. Dar este folosit în prevenție, ca toate substanțele bio, în general fungicidele, pentru că, mare atenție, insecticidele bio le folosiți la nevoie preventiv. Niciodată observați insecta, vă duceți și dați pe planta respectivă. Prezintă doar 5 plante o anumită infestare cu insecte, le stropiți pe acelea, nu stropiți toată cultura, insecticidele numai la nevoie. Dar să revenim. Pur și simplu, noi folosim aceste fungicide preventiv, pentru că acestea se folosesc preventiv. Așa cum am spus, o dată pe săptămână în cazul manei, puteți stropi castraveții, puteți stropi cartofi, puteți stropi tomatele, puteți stropi ceea ce considerați dumneavoastră că plantele pe care le considerați că pot fi atacate de mană. În cazul pomilor încă se studiază, dar se pare că face o treabă foarte bună împotriva făinării și împotriva rapănului. Eu am stropit și mie mi-au plăcut rezultatele, am stropit de fapt și cu maceratul de coada calului. O să fie un videoclip, sau dacă nu a fost, în momentul ăsta filmez și nu știu dacă l-am postat sau nu. În combinație acestea două au dat niște rezultate extraordinare. Deci, folosim doar substanța aceasta pe bază de lapte, nu în combinație cu alte fungicide bio, sau alegem un fungicid bio pe care vrem să-l folosim. Stropim de fiecare dată când am intervenit în grădină, sub orice forme, de la copilire, săpare, pari, legare, orice palisare, orice acțiune o faceți dumneavoastră în grădină. După, stropiți imediat, stropiți dimineața sau seara, nu stropiți pe căldură pentru că puteți arde plantele. Când stropiți, folosiți o apă care a fost lăsată la temperatura mediului, adică luați apa cu 2-3 ore înainte să o folosiți, puneți-o undeva la umbră și cu acea apă folosiți. Puteți folosi orice apă, indiferent că este de izvor, indiferent că este de la robinet. Din contră, este benefică cea de la robinet pentru că conține clor și clorul are niște proprietăți antifungice. Stropiți preventiv, dacă nu întruniți toate aceste condiții o dată pe săptămână, sau cel puțin eu așa procedați, și observați rezultatele. Iar dacă vă convin, dezvoltați la toată cultura. Este foarte ușor să luați câteva plante, să le puneți în colțul grădinii și să testați toate aceste soluții pe care vi le prezint eu sau pe care vi le prezintă diverse persoane în mediul online. Iar dumneavoastră, în urma rezultatelor pe care le observați vizibile, atunci veți lua decizia dacă folosiți această substanță sau nu. Dar eu vă spun că laptele funcționează de minune. Acestea fiind spuse, eu vă doresc tot binele din lume și să ne revedem cu bine la următorul videoclip. Era să uit, foarte important, cei care nu doriți să folosiți substanțe bio sau nu puteți să le folosiți, nu este nicio problemă. Vă sfătuiesc ca pentru tomate sau pentru legume, având în vedere sezonul acesta ploios, să folosiți un insecticid sistemic, pentru că acela va proteja planta timp de cel puțin 20 de zile și nu va trebui să o bombardați în fiecare zi. Iar cu asta v-am pupat și să ne revedem cu bine.